Slăviți să fie Domnul! Iubiții mei, frați și surori și iubiți ascultători ai Cuvântului lui Dumnezeu, astăzi, dacă sunteți dornici să urmărim Cuvântul lui Dumnezeu, a ceea ce vrea să ne învețe despre Paște, vom citi din Vechiul și vom intra și în Noul. Slăviți să fie numele lui Dumnezeu! Deci, așezarea Paștelor din Vechiul Testament, de la Exodul din capitolul 12, dăm citire de la primul verset până la versetul 9. Domnul a zis lui Moise și lui Aron în țara Egiptului: luna aceasta va fi pentru voi cea de întâi lună, ea va fi pentru voi cea de întâi lună a anului. Vorbiți întregi adunări a lui Israel și spuneți: în ziua a 10-a a acestei luni, fiecare om să ia un miel de fiecare familie, un miel de fiecare casă. Dacă sunt prea puțini în casă pentru un miel, să ia cu vecinul lui, cel mai de aproape, după numărul sufletelor, și face socoteala cât poate mânca fiecare din mielul acesta. Să fie un miel fără cusur, de parte bărbătească de un an, veți putea să luați un miel sau un ied, să-l păstrați până în ziua a 14-a lunii aceasta și toată adunarea lui Israel să-l înjunghie seara. Să ia din sângele lui și să ungă amândoi stâlpii, ușii și pragul de sus al casei, unde îl vor mânca. Carnea să o mănânce chiar în noaptea aceea, friptă la foc, și anume să o mănânce cu azin și cu verdețuri amare. Să nu-l mâncați crud sau fiert în apă, ci să fie fript la foc, atât capul cât și picioarele și măruntaiele. Slăviți să fie numele Dumnezeu și glorie Dumnezeu! Haide vom urmări și vom cerceta așa cum ne învață Domnul. Să cercetăm Scripturile, dar călăuziți de Duhul Sfânt, nu de firea pământească sau alte duhuri amăgitoare care și Satana se preface înger de lumină și înșală pe mulți. Haide, ne vom vorbi despre versetul 6. Ne vom cerceta. Să-l păstrați până în ziua a 14-a a lunii acestea și toată adunarea lui Israel să-l junghie seara. Deci haideți să vedem. Deci seara trebuia să-l junghie. Haideți să pregătirea, plecarea din Egipt. Haideți să vedem. Vom da citire de la versetul 37 și până la 42. De la 37 până la 42. Iată, plecarea din Egipt. Copiii lui Israel au plecat din Ramse spre Sucot, în număr de aproape 600.000 de oameni care mergeau pe jos, afară de copii. O mulțime de oameni de tot soiul s-au suit împreună cu ei, aveau și turme însemnate și oi și boi, cu plămădeala pe care o luase din Egipt și care nu se dospise încă, au făcut turte fără aluat, căci fusese izgoniți de egipteni fără să mai poată zăbovi și fără să-și ia merinde cu ei. Șederea copiilor Israel în Egipt a fost de 430 de ani și după 430 de ani, tocmai în ziua aceea, toate oștile Domnului au ieșit din țara Egiptului. Noaptea aceea trebuia prăznit în cinstea Domnului, pentru că atunci i-a scos din țara Egiptului. Noaptea aceea trebuia prăznit în cinstea Domnului de toți copiii lui Israel și de urmașii lor. Slăviți să fie numele. Deci noaptea trebuia să fie Paștele, că noaptea Dumnezeu i-a scos din Egipt. Așa vedem, așa este scris. Haideți să vedem dacă Domnul nostru Hristos, când a făcut Paștele, dacă l-a făcut ziua sau dimineața, sau l-a făcut după cum este scris, seara. Slăviți să fie numele Dumnezeu. Haideți să găsim în Cuvântul lui Dumnezeu. Urmărim Cuvântul lui Dumnezeu a ceea ce vrea ca să ne învețe. Deci, de seara.
Așa găsim scris în Cuvântul lui Dumnezeu. Haide la Matei 26, 17 cu 20. Dăm citire. În ziua din tâia praznicul a zimilor, ucenicii au venit la Iisus și i-au zis: unde vrei să-ți pregătim să mănânci Paștele? El i-a răspuns: duceți-vă în cetate la cutare om și spuneți: învățătorul zice, vremea mea este aproape. Voi face Paștele cu ucenicii mei în casa ta. Ucenicii au făcut cum le poruncise Iisus și au pregătit Paștele. Seara, Iisus a așezut la masă cu cei 12 ucenici ai săi. Slăviți să fie numele. Deci vorbim despre Paște. Aici a mâncat Paștele. Dar cu în timpul care mâncau Paștele, aici mai scris mai jos. Este cina cea de taină. Domnul s-a ridicat de la masă și a luat o pâine și a binecuvântat-o. Arată rodul viței. Vedem? Deci noaptea, slăviți să fie numele Dumnezeu. Haideți să învățăm ceva din Cuvântul lui Dumnezeu. Haideți să ducem la Marcu, în capitolul 14. Ce citim aici? În ziua din tâia praznicul a zimilor, toți mărturisește lucrul acesta, vedem? Jertfea Paștele ucenicii lui, Iisus i-au zis: unde voiesc să ne duceți să-ți pregătim ca să mănânci Paștele? El a trimis pe 2 dintre ucenicii săi și le-a zis: duceți-vă în cetate, acolo aveți să întâlniți un om, ducând un ulcior cu apă, mergeți după el. Unde va intra el, spune stăpânului casei. Învățătorul zice: unde este odaia pentru oaspeți în care să mâncați Paștele cu ucenicii mei? Și are să vă arate o odaie mare de sus, aștenută gata, acolo să pregătiți pentru noi. Ucenicii au plecat, au ajuns în cetate și au găsit așa cum le spusese el și au pregătit Paștele. Seara Iisus a venit cu cei 12. Seara, slăviți să fie numele Dumnezeu. Haide, care vrea să mai urmărească, pentru că este prea mult de citit și să nu pierde timpul. Care vrea, la Luca 22, vedem de la versetul 7, de la 7, poate să urmărească până la versetul 14. Deci, Luca 22, 7 cu 14, care vrea să citească, să urmărească. Haideți să vedem ce spune la Ioan aici. Ce spune la Ioan? În capitolul 13, 26 cu 30. 26, dă citire cu 30. Iisus a răspuns: acelea care voi întinde bucățica, adică au frânt pâinea, a frânt pâinea și au întins-o, vedem? Și eu voi... Iisus a răspuns: acelea care voi întinde bucățica și eu voi da. Și a întins bucățica și a dat-o lui Iuda, fiul lui Simon Iscarioteanu. Vedem? S-a sculat de la masă, a luat pâine, a frânt-o și când a dat-o lui Iuda, vedem cum a fost dată bucățica de pâine, care au frânt-o, vedem? A intrat Satana în Iuda. Iisus i-a zis: ce ai să faci, fă repede. Dar nimeni din cei ce ședeau la masă n-au înțeles pentru ce îi zisese aceste vorbe. Unii credeau că de vreme că Iuda avea punga, Iisus voia să-i spună: cumpără ce le trebuie pentru praznic, sau îi poruncea să dea ceva săracilor. Vedem? Iuda, după ce a luat bucățica, a ieșit în grabă, era noapte, cina. Seara se dădea, aia e cină. Seara, nu la 12, nu dimineața. Vedem? Domnul să ne trezească și Domnul să ne lumineze. Haideți mergem mai departe în Cuvântul lui Dumnezeu. La fapte. La faptele apostolilor. Să vedem ce spune aici așa. În capitolul 20 cu 7. În ziua de 2 săptămâni, iată ce a făcut Pavel. Vedem? Eram adunați la oaltă ca să frângem pâinea, vedem? Nu azima, pâinea au frânt-o și Domnul și urmașii, și vedem urmașii apostolii, vedem? Până ziua
de azi, din urmă, vedem, zile din urmă. Pavel, care trebuia să plece a doua zi, vorbea ucenicilor și și-a lungit vorbirea până la miezul nopții, vedem. Seara, de seara, el a mai lungit, a vorbit, vedem, și-a lungit vorba. Dar vedem că a luat pâine și era seara. Haideți să vedem ce spune la 1 Corinteni 10. 1 Corinteni 10. Dăm citire de la 16 și 17. Paharul binecuvântat pe care îl binecuvântăm nu este el împărtășia cu sângele lui Hristos? Pâinea pe care vedem, pâine scrie, nu azimă scrie, vedem, o frângem, nu este ea împărtășie cu trupul lui Hristos? Având în vedere că este o pâine, noi care suntem mulți, suntem un trup, căci toți luăm o parte din aceeași pâine. Slăviți să fie numele Dumnezeu. La 11, vedem, 11, Pavel iară spune că și-am primit de la Domnul. De la Domnul am primit, nu de la oameni, ci v-am învățat și anume că Domnul Iisus în noaptea în care a fost vândut, vedem, a luat o pâine. Vedeți? I-a dat bucățica lui Iuda, era noapte, a ieșit afară, vânzătorul, ca să-l vândă pentru 30 de arginți. Vedem? Frumos nevastă. Și după ce a mulțumit lui Dumnezeu, a frânt-o și a zis, luați, mâncați, acesta este trupul meu, care se frânge pentru voi, să faceți lucrul acesta spre pomenirea mea. Tot astfel, după cine a luat paharul și a zis, acest pahar este legământul cel nou în sângele meu, să faceți lucrul acesta spre pomenirea mea. Ori de câte ori veți bea din el, pentru că ori de câte ori, vedem, mâncați din pâinea aceasta și beți din paharul acesta, vestiți moartea Domnului până va veni El. Deci moartea Domnului o vestim. Nu învierea Domnului, moartea Domnului. Patimile, suferințele, vedem? Glorie Dumnezeu și mărire Duhului Sfânt. Haideți să vedem ce ne învață mai departe. Deci am văzut aici că cina și Domnul Hristos a mâncat Paștele seara. Vedem? Seara. Cina, pâinea a dat-o tot seara. S-a făcut cina. Haideți mergeți mai departe. Chipul pregătirii Paștelui. Vedem? Haideți să vedem cum i-a dat Dumnezeu i-a dat lui Moise. Chipul cum să se pregătească Paștele. Vedem? Domnul a zis lui Moise și lui Aron. Iată porunca privitoare la Paște. Niciun străin să nu mănânce din ele. Să taie împrejur pe orice rob cumpărat cu bani și apoi să mănânce din ele. Veneticul și sâmbreajul să nu mănânce. Să nu le mănânce decât într-o singură casă, să nu luați deloc carnea afară de casă și să nu zdrobiți niciun os. Vedem chipul, vedem cum trebuie să vedem de la versetul, tot aici la 12, la Exodul 43, dăm citire până la 47. Citire. Citim, să vedem ce vrea ca să ne vorbească. Să taie prejur pe orice rob cumpărat cu bani și apoi să mănânce din ele. Veneticul și sâmbreajul să nu mănânce, să nu le mănânce decât într-o singură casă, să nu luați deloc carne afară din casă și să nu zdrobiți niciun os. Iată porunca care a dat-o. Niciun os să nu fie zdrobit. Și apoi vedea Noul Testament. Cine-i mielul lui Dumnezeu? Nu este Domnul Hristos. Vedem? Toată adunarea lui Israel să facă Paștele. Dacă un străin care va locui la tine va vrea să facă Paștele Domnului, orice parte bărbătească din casa lui va trebui tăiat împrejur. Apoi se va apropia să le facă și va fi ca și băștinaș, dar niciun netăiat împrejur să nu mănânce din ele. Vom vedea ce înseamnă și netăierea împrejur. Vom vedea, haideți să urmărim acum. Cercetăm Scripturile. Ce spune? Avram a primit această tăiere împrejur. Semnul, vedem? Dumnezeu a zis lui Avram, să păzești legământul meu. Vezi? Un legământ cu Avram. Tu și sămânța ta după tine, din neam în neam.
Aceasta este legământul meu pe care să-l păzești între mine și voi și sămânța ta după tine tot ce este de parte bărbătească între voi și să fie tăiat împrejur, să vă tăiați împrejur în carnea prepuțului vostru și aceasta să fie semnul legământului dintre mine și voi. Vedem? Ăsta e semnul tăierea prepuțului. Ăsta e în Vechiul Testament, dar vă dea în Noul Testament. Vedem? Haideți să vedem ce spune tot aici la Facerea 21, 2 și 3 și 4. Sara a răspuns, Sara a rămas însărcinată și a născut lui Avram un fiu la bătrânețe, la vremea hotărâtă despre care vorbise Dumnezeu. Avram a pus fiul său nou născut, pe care îl născuse Sara, numele Isaac. Avram a tăiat împrejur pe fiul său, Isaac, la vârsta de 8 zile, cum îi poruncise Dumnezeu. Slăviți să fie numele Dumnezeu. Iată, vedem, asta e lucrarea, vedem, tăiarea împrejur. Haideți să vedem ce mai spune la Deuteronom. La Deuteronom, vedem ce mai spune în versetul 5 și 6. Deuteronom 30 și 6. Domnul Dumnezeu tău te va duce în țara pe care o stăpâneau părinții tăi și o vei stăpâni. Îți va face bine și te va înmulți mai mult decât pe părinții tăi. Domnul Dumnezeu tău îți va tăia împrejur inima, vedem, inima ta și inima seminței tale și vei iubi pe Domnul Dumnezeul tău din toată inima ta și din tot sufletul tău și tot sufletul tău ca să trăiești. Slăviți să fie numele Dumnezeu și glorie Dumnezeu. Iată ce minunat învățăm. Haideți ce spune la Ieremia. La Ieremia, în capitolul 4. Ce citim aici așa? Ce vrea ca ce învățăm aici de la Ieremia? Iată ce spune. Israel, de te vei întoarce, dacă te vei întoarce la mine. Ieremia 4, 1 cu 4. Dacă vei scoate urăciunile tale dinaintea mea, nu vei mai rătăci, vedem? Dacă vei jura, viu este Domnul, cu adevărat, ca de prihănire și cu dreptate, atunci neamurile vor fi binecuvântate în el și se va făli cu el, căci așa vorbește Domnul către oamenii lui Iuda și din Ierusalim, deseleniți, vedem, deseleniți-vă un ogor nou și nu semănați între spini. Acum spune frumos, tăiați-vă împrejur pentru Domnul, tăiați-vă împrejur inimile oameni lui Iuda și locuitori a Ierusalimului, ca nu cumva să izbucnească mânia mea ca un foc și să se aprinde fără să se poată stinge din pricina răutății faptelor voastre. Vedem cum era poporul în vechime. Vedem? Era rău și noi suntem răi, nu suntem buni. Domnul să ne ajute să ascultăm. Haideți mergem acum în Noul Testament. Iată ce spune aici așa. La Romani, capitolul 2, 28 cu 29. Despre tăierea împrejur. Este mai mult, de la 25 până la 29. Dar citesc mai puțin ca să înțelegem mai mult. Iudeu nu este acela care se arată pe din afară că este iudeu și tăierea împrejur nu este aceea care este pe din afară în carne, vedem, ci iudeu este acela care este iudeu în lăuntru și tăierea împrejur este aceea a inimii, vedem, în duh, nu slovă. Un astfel de iudeu îți scoate lauda nu de la oameni, ci de la Dumnezeu. Dumnezeu să se laude cu noi, nu noi să ne laudăm cu oamenii, ci Dumnezeu se laudă cu noi, că ascultăm de El și poruncile Lui. Slăviți să fie numele Dumnezeu. Haideți să vedem, mergem 1 Corinteni 7. 1 Corinteni 7, să vedem ce vrea ca să ne vorbească aici. Fiecare la locul lui.
1 Corinteni 7, 17, 18 și 19. Încolo fiecare să rămână în starea în care l-a așezat Domnul și în care l-a chemat Dumnezeu. Aceasta este rânduială pe care am așezat-o în toate bisericile. Dacă cineva a fost chemat pe când era tăiat împrejur, să rămână tăiat împrejur. Dacă cineva a fost chemat pe când era netăiat împrejur, să nu se taie împrejur. Tăierea împrejur nu este nimic. Vedem ce spune Apostolul către Corinteni, Pavel, vedem? Tăierea împrejur nu este nimic și netăierea împrejur nu este nimic, ci păzirea poruncilor lui Dumnezeu. Și Dumnezeu să ne ajute la aceasta. Glorie Dumnezeu și mărire Duhului Sfânt. Haideți să vedem mai departe. Mergem la Galateni 6, 14 cu 17. Ce învață Pavel pe Galateni? În ce mă privește departe de mine gândul să mă laud cu altceva decât cu crucea Domnului nostru Iisus Hristos, prin care lumea este răstignită față de mine și eu față de lume. Vezi? Asta e, să păzim poruncile lui Dumnezeu, nu să ne unim cu lumea și lucrurile de lume. Căci în Hristos Iisus, acum spune, nici tăiere împrejur, nici netăiere împrejur, nu sunt nimic, ci a fi o făptură nouă. Domnul să ne ajute. Este o făptură nouă, născut din Dumnezeu, asculți lege poruncile Lui cu toată inima, vedem, și nu umblăm după firea pământească, după lucrurile firii pământești care vrea să le rubească. Dumnezeu din lume ne-a scos. Vedem? Și noi suntem o făptură nouă. Și Domnul să ne ajute aceasta. Născuți din Dumnezeu. Haideți să vedem ce mai spune la Efeseni 2. La Efeseni, da, Efeseni 2 cu 11. Efeseni 2, 11 și 13. De aceea voi care altădată erați neamuri, vedem, din naștere, numiți netăiați împrejur, de care aceia care se cheamă tăiați împrejur și care sunt tăiați împrejur în trup de mâna omului, vedem? Aduceți-vă aminte că în vremea aceea erați fără Hristos, fără drept de cetățenie Israel, trăind de legămintele făgăduințe, fără rădăjde și fără Dumnezeu în lume. Ăștia eram noi. Vedem, neamure. Dar acum, în Hristos Iisus, voi, care dumneavoastră erați depărtați, ați fost apropiați prin sângele lui Hristos. Slăviți să fie nume, prin sângele lui Hristos, prin moartea lui, am fost apropiat să-L cunoaștem pe Dumnezeu. Ni s-a descoperit. Haideți să vedem acum la Filipeni 3, 1 cu 3. Încolo, fraților mei, bucurați-vă Domnul. Mie nu mi-este greu să vă scriu mereu aceleași lucruri, iar vouă vă este de folos. Păziți-vă, vedem, de câinii aceia, păziți-vă de lucrătorii aceia răi, păziți-vă de scrisinații aceia. Deci sunt învățători mulți care vine satana, haine băcate de oi, piele de oi și lăuță sunt lupi răpitori. Acum spune ce suntem noi și ce ești tu și fratele meu și ce sunt eu. Și ce este poporul Dumnezeu, că cei tăiați împrejur suntem noi. Și ce înseamnă asta? Care slujim lui Dumnezeu prin Duhul lui Dumnezeu, care ne lăudăm în Hristos Iisus și care nu ne punem încrederea în lucrurile pământești. Domnul să ne ajute la aceasta și să ne punem încrederea în lucrurile cerești de sus, că suntem născuți din Dumnezeu și suntem copiii lui, poporul lui. Și de El să ascultăm, să ne alipim și să-L urmăm. Glorie Dumnezeu și mărire Duhului Sfânt. Haideți să vedem ce spune la Coloseni 2. Aici mai spune mai deschis, mai deslușit acum, să înțelege tăierea împrejur. În El, fratele și sora mea, în El, adică în Iisus Hristos, ați fost tăiați împrejur, nu cu o tăiere împrejur făcută de mână, în prejurul prepusului ca în lege, vedem? Vedem ce frumos spune, ci cu tăierea împrejur al lui Hristos. Tăierea împrejur al lui Hristos în
dezbrăcarea de trupul poftele firii noastre pământești. Asta trebuie să fie tăierea împrejur pentru noi. Degeaba iau cina. Degeaba iau cina, fratele meu și sora mea, când eu sfiresc, îți pământesc, clevetesc, fur, curvesc, mint, mă uit la televizor, stau pe scaun și băjocoritori și iau cină. Și cum o iei dacă nu ești dezbrăcat de firea aceasta pământească și nu ești un om nou născut din Dumnezeu, ca să ne apropiem de trupul și sângele Lui? Vedem? Vedem? Nu, mai repet încă o dată. În El ați fost tăiați împrejur, nu cu o tăiere împrejur făcută de mână, ci cu tăierea împrejur al lui Hristos, în dezbrăcarea de trupul poftele firii noastre pământești. Dezbrăcarea de omul cel vechi, îmbrăcat în omul cel nou, făcut după chipul și asemănarea lui Dumnezeu, de neprihănire, sfințire pe care ți-o dă adevărul. Să-l citești, fratele meu și sora mea, să studiem Scripturile, să cercetăm Scripturile, vedem? Să ne hrănim, să ne adăpăm. Acum spune, fiind îngropați împreună cu El, prin botez și viați în El și împreună cu El, prin credință în puterea lui Dumnezeu care l-a înviat din morți. Pe voi care erați morți în greșelile voastre și firea voastră pământească, vedem? Netăiată împrejur, Dumnezeu v-a dus la viață împreună cu El, după ce ne-a iertat toate greșelile. Slăvit să fie numele Dumnezeu și glorie lui Dumnezeu. Vedem? Învățătură despre tăierea împrejur. Haideți încheiat. Acum vedem, haideți să vedem ce spune, ce ne vorbește despre mielul lui Dumnezeu acum. Citim mai departe, am văzut, vedem, era seara, vedem, seara era cina, vedem, Paștele, pregătirea. Chipul cu treia pregătirea acum, mielul lui Dumnezeu. Să vorbim despre mielul lui Dumnezeu acum. Găsim și lucrul acesta. Haideți să citim din Cuvântul lui Dumnezeu, versetul 5 și 46. Ne vom folosi din Cuvântul lui Dumnezeu. Să fie un miel fără cusur de parte bărbătească de un an. Veți putea să luați un miel sau un ied. Vedem? Acum spune așa, 46 versetul. Tot ai la Exodul 12. Să nu le mâncați decât într-o singură casă. Să nu luați decât carnea afară din casă. Să nu luați deloc carnea afară din casă și să nu zdrobiți niciun os. Vedem? Glorie Dumnezeu și mărire Dumnezeu. Și vedem, s-a împlinit lucrul acesta, fratele meu și soră. S-a împlinit, pentru că e cuvântul lui Dumnezeu. Și trebuie tot ce e scris să împlinească. La numere 9 cu 11 cu 12, citim. Să le prăznuiți în luna a doua, în ziua 14, seara, vedem? Să-l mâncați cu azi și cu ierburi amare, să mâncăm Paștele. Dar noi trupul și sângele Domnului luăm cu pâine și rodul visei. Vedem? Să nu lase din el nimic până a doua zi dimineața și să nu frângă niciun os din el și îl prăznuiască după toate poruncile privitoare la Paște. Vedem? Slăviți să fie numele Dumnezeu și glorie Dumnezeu. Iată mielul lui Dumnezeu, pregătirea Paștelui, cum trebuie să-l pregătească. Haideți să vedem ce spune la Isaia. La Isaia, vedem ce scrie aici așa, ce vrea ca să ne învețe 53, 6 cu 7. Noi rătăceam cu toții, ca niște oi, fiecare vedea de drumul lui, dar Domnul a făcut să cadă asupra lui nelegiuirea noastră a tuturor. Vedem? Asupra Domnului. Păcatele, nelegiuirea noastră a tuturor trece, nu? Se cadă asupra Domnului nostru Hristos. Când a fost chinuit, vedem Domnul și a suplit. Vedem cum vedea omul lui Dumnezeu pe Isaia pe Domnul. Vedem? Când a fost chinuit și a suplit, n-a deschis gura deloc, ca un miel. Mielul lui Dumnezeu, vedem? Pe care duci la măcelărie și ca o oaie mută înaintea celor ce o tund, n-a deschis gura. Glorie Dumnezeu și mărire Lui Sfânt. Haideți să vedem ce spune la Ioan, în capitolul 14. Acum spune despre venirea Domnului, despre mielul lui Dumnezeu. Vedem? Și cuvântul s-a făcut trup și a locuit printre noi plin de har și de adevăr.
și noi am privit slava lui, o slavă tocmai ca slava singurului născut din Tatăl. Vedem, cuvântul are putere, s-a făcut trup, glorie Dumnezeu și mărire Duhului Sfânt. Acum vedem, întoarcem, în capitolul Ioan 1:14 am citit. Acum, 1, tot aici, la 1, 29 și 30. Aici scrie, mielul lui Dumnezeu. A doua zi Ioan a văzut pe Iisus venind la el și i-a zis, iată mielul lui Dumnezeu care ridică păcatul lumii. Vedem? Este Iisus Hristos. El este acela despre care ziceam, după mine vine un om care este înaintea mea, căci era înainte de mine, Mântuitorul lumii. Slăvit să fie numele Dumnezeu și glorie Dumnezeu. Haide, aici mai spunem mai lămurit, deslușit, mai lămurit acum. Vedem, Duhul Sfânt ne vasă, Duhul Sfânt ne călăuzește și El ne adapă și ne dă pâinea cea de toate zilele. Iată, spune aici, moartea lui Iisus dovedită, la Ioan 19, 32-36. Dăm citire. Ostașii au venit deci și au zdrobit fluierele picioarelor. Atenție! Celor dintâi, apoi pe al celălalt care fusese răspit împreună cu el, cu Iisus, la amândoi. Vedem, când a venit la Iisus și au văzut că murise, nu i-au zdrobit fluierile picioarelor. Vedem? Dar de ce? De ce? Vedem? Cine-i mielul Dumnezeu din vechime? Vedem? Acum spune, și unul din ostași i-a străpus coasta cosulisă și îndată a ieșit din ea sânge și apă. Acum spune 35. Faptul acesta este adevărat de cel ce l-a văzut, mărturia lui este adevărată și el știe că el știe că spune adevărul, pentru ca și voi să credeți. Aceste lucruri s-au întâmplat ca să se împlinească Scriptura. Nici unul din oasele lui să nu fie sfărâmat. Pe ce poruncă i-a dat Dumnezeu lui Moise și lui Aron? Pregătești mielul de Paște, dar niciun os din oase să fie sfărâmat, să fie rupt. Vedem? Ăsta e mielul Dumnezeu din care trebuie să mănânci tu și eu, fratele meu și sora mea. Din cuvântul lui Dumnezeu, din Noul Testament. Ăsta dă viață, care e pâinea venită din cer și de lumii viață. Asta e pâinea adevărată. Domnul să trezească poporul lui și să trezească întreaga omenire. Pe întreg pământul să cerceteze Scripturile. Toate limbile și rațiunile să înțeleagă că El este mielul Dumnezeu care ridică păcatul lumii. Iată ce scrie aici în Psalmul 34, ia să se împlinește. De multe ori vine nenorocirea peste cel fără priană, dar Domnul scapă totdeauna din ea. Toate oasele, vedem, îi ne păzește, ca nici unul din ele să nu îi se sfărâme. Păi n-a fost sfărâmat, decât la cei doi tâlhari pe cruce, vedem? La Domnul n-a fost, pentru că a fost poruncă, niciun os nu o să fie sfărâmat. S-a împlinit ce e scris în legea lui Moise, în psalmi și proroci. Și l-a venit să împlinească. Slăviți să fie Dumnezeu. 1 Petru 1, mai avem două citiri, două lucrări unde citim. 17-19, 1 Petru 1, de la 17 până la 19. Și dacă chemați ca tată pe cel ce judecă fără părtinire, pe fiecare după faptele lui, purtați-vă cu frică în timpul privigiei voastre, că știți că nu cu lucruri peitoare, cu aur sau cu argint ați fost, vedem, răscumpărați din felul de șart de vețuire pe care în moștenire sunt de la părinții voștri. Păi ce am moștenit de la părinții mei? Numai tradiții, zile, vreme, ani, sărbători, dar nici de cum să-L cunosc pe Hristos. Vedem? Numai tradiții. Nu cumva să facem de cuvântul lui Dumnezeu o tradiție, o tradiție, o zi din cuvântul lui Dumnezeu. Dumnezeu spune să credem Scriptura, pe baza credinței, nu o manifestăm cum vrem noi sau cum manifestă lumea care nu cunoaște pe Dumnezeu. Și cu sângele scump al lui Hristos, vedem, mielul fără cusur și fără prihană. Iată mielul lui Dumnezeu, cum îl vedeți la Apocalipsa 5, cuvântul lui Dumnezeu, 5 cu versetul 6. Și la mijloc între scaunul de domnie și cele 4 fături vii și între bătrâni am văzut stând în picioare un miel. Vedem? Părea junghiat
și avea 7 coane și 7 ochi, care sunt cele 7 duhuri ale lui Dumnezeu trimise pe tot pământul. Slăviți să fie numele Dumnezeu și glorie lui Dumnezeu. Iată, ăsta-s Paștele. Paștele meu lui Dumnezeu, mâncăm din el, s-a coborât a venit din cer, să dea lumii viață. Eu sunt pâinea vieții, Noul Testament, care Dumnezeu l-a făcut, l-a transmis prin buzile lui, prin gura lui și apostolilor și ne stă scris. Domnul să ne binecuvânteze, să ne ajute să facem în totul așa cum este scris, călăuzit de Duhul Sfânt. Amin.